Proiectul de Service Learning combină în mod eficient subiecte din curriculum școlar cu acțiuni de serviciu în folosul comunității pentru cauze cu impact local, național sau chiar global. Rezultatele sunt memorabile, ne extind orizontul de experiențe și ne transformă în agenți ai schimbării. Iată câteva exemple. Elevii unei școli gimnaziale amenajează în cartier o grădină comunitară. Ei folosesc matematica pentru a calcula dimensiunea straturilor și la ce distanță trebuie să planteze semințele. Timp de un semestru, aceștia întrețin grădina, învață despre diverse plante, iar legumele sunt apoi donate unui azil de bătrâni. Elevii unui liceu investigează efectele poluării gazelor de eșapament din oraș, pregătesc o prezentare pentru Consiliul Local al orașului pentru a-i convinge să transforme o stradă intens circulată în alee pietonală. Conving 10.000 de cetățeni să le semneze petiția și conving și pe consilieri să le accepte propunerea. Beneficiile pentru a vă implica într-un proiect de service learning sunt numeroase. Aplicați ceea ce învățați la clasă pentru a sprijini o cauză din comunitate, luați decizii reale, deveniți membri activi ai comunității, descoperiți lucruri noi despre voi, vă dezvoltați abilități de leadership, de lucru în echipă și multe altele. Dar a defini ce înseamnă un proiect de service learning este doar o parte a înțelegerii acestei metode de învățare prin experiență. Ce trebuie să știți despre acest tip de proiecte? Proiectele de service learning sunt diferite de alte forme de voluntariat în comunitate, deoarece ele se concentrează pe ceea ce învață elevii. Înțelegerea, integrarea și aplicarea cunoștințelor acumulate la școală sau în cadrul clubului Impact sunt aspecte esențiale ale proiectului de service learning. Acest tip de proiecte sunt potrivite pentru toți elevii. Proiectele de service learning pot fi aplicate cu succes pentru orice fel de subiect și sunt la fel de eficiente din punct de vedere al învățării și al impactului în comunitate, indiferent de vârstă. Orice discuție despre proiectele de service learning este strâns legată de comunitate. Un proiect poate să acționeze la nivel de comunitate școlară, la nivel de comunitate locală, națională sau chiar internațională. Este mai simplu să găsești soluții pentru probleme care vă sunt foarte cunoscute. De aceea, majoritatea proiectelor de început se desfășoară într-un cadru sigur și proxim, școala. Dar vă încurajăm să ieșiți cât mai mult în afara perimetrului școlii și să căutați noi provocări. Există 3 tipuri de proiecte de service learning. Toate sunt extrem de eficiente și fiecare aduce cu sine beneficii și provocări. Proiecte de serviciu direct, în care elevii se implică personal și vin în mod direct în întâmpinarea unei anumite nevoi a comunității. De exemplu, dacă grupul vostru plănuiește o zi în care să se ducă afară și să strângă gunoaiele dintr-un parc, ei fac un serviciu direct. Proiecte de serviciu indirect implică direcționarea tuturor resurselor pentru a ajuta pe cei care sunt serviți. De exemplu, grupul vostru descoperă că poate aduna bani pentru strângerea gunoiului în 10 cartiere diferite. În acest fel, veți realiza mult mai mult decât dacă ați fi strâns personal gunoiul printr-un proiect de serviciu direct. Proiecte de advocacy abordează cauzele problemelor comunității, încercând să elimine cauza problemelor și nu doar efectele. Dacă grupul vostru influențează obținerea unei hotărâri locale care să presupună o amendă pentru cei care aruncă gunoiul în parc, atunci se numește proiect de advocacy. Un proiect de service learning aduce cu sine multe oportunități prin care să vă dezvoltați abilități. Trebuie să articulați păreri, să le ascultați pe ale celorlalți, să colaborați. Profitați de această experiență pentru a vă cunoaște mai bine punctele forte și cele care merită să le dezvoltați.